să putea mai eu. Bine ați venit în Gheș. Una din cele două localități cu fonemul Gheș. Gheș de la Gheș, Gheala. Da. Bună ziua, suntem la Dej. În gara ca boschetai, îi fric de noi. Deci e un cancer, oamenilor. Ce nu facem noi pentru presă, vezi? De-aia trebuie să donați. Să avem de cafea. Măcar să avem de cafea, dar uite pe ce cheltuim noi donațiile proaste. Așa. Nu, nu ne-a dat bani amigo, le-am dat noi lor bani ca să... Da, in all fairness, n-ar trebui să le facem reclamă, ne trebuiau niște de alea. Da, să ne dea ca la... Când cumperi din aeroport, din aia de maschează, băi, nu știi? Da, ei la gara la Deji, scuzabil, n-au așa ceva. A, uite că au și budă în gara, știi, bun? Ziceam eu că nu-s convins, dar... Am văzut, nu. Așa. La cum arată de afară, n-aș. Mai bine aia dintre ele. Da, clar. Bun, la cine așteptăm astăzi în Deja, Aline? Prima parte o să fie cu scandal. Nu neapărat că o să ne luăm bătaie. O să fie cu multă gălăgie. Dacă mergem în prima parte, no-go zone. Prima parte e no-go zone macazului, zona de triaj. Să discutăm cu oropsiții soartei de acolo. Cei pe care Vice România i-a apărat. Aia, exact. Și să facem câteva filmări în zonă. Ca să vedeți și voi ce înseamnă de fapt de triaj și cam de ce are primarul o problemă cu oamenii de acolo. Partea a doua o să fie, cred că, pe la amiază, o întâlnire cu Irina Maxim, fata care a scris articolul ăla foarte, foarte rasist. Nu, nu a fost rasist. Așa. Și pe care o să trebuiască să o facem să recunoască povestea cu Vice, ce am povestit. Practic, din ce am povestit eu cu ea la telefon, băieții de la Vice au compătimit-o cu vai de mine, cum se ia lumea de ea fără motiv, după care... Ați văzut după care au scris un hit piece. Așa. Motivul pentru care ziceam eu un podcast, că dacă mie îmi vin cu din astea, tu de unde ești? La Vice Mash. Exact. Pentru că știu de când lucram, de când făceam pentru EVFM și ne căuta presa și tot așa se comportau, știi? Vai de mine. Da, așa se comportă. Asta e presa, la nivel internațional, nu numai România, așa face presa stabilimentului, soborul mediatic. Așa și face. Irina ne-a promis că ne aduce și... liderul romilor din Dej, la un interviu, care aparent ar fi de partea ei și a primăriei și nu de partea... Vai, ce surpriză! Adică cum, liderul romilor știe că romii fac probleme? Vai, șocat! Nu! Și ultima parte de azi o să fie interviul cu domn primar Costan Morar. Vei programare la dânsul la 3, parcă, nu? La 3 trebuie să fim la primărie. Aha, super drăguț! Așa că... Avem o grămadă de muncă. Muncă, frig. Da, și de îndurat foarte mult frig. Mulțumim foarte mult celor trei oameni care au donat pentru cheltuielile acestei deplasări. Nu-i suficient însă. Deplasarea asta costă un pic, că totuși suntem doi oameni, s-ar putea să mai trebuiască să mai dăm ceva cuiva care să ne păzească de țigani. Chestiile astea costă. Pe bune, nu uitați să ne donați câte ceva, cât și pe viitor o să mai facem reportaje din astea, doar dacă... vor fi fonduri și fondurile se bazează pe voi, cei care vă uitați la noi. Dacă vreți să știți ce se întâmplă, nu o să vină, presa stabilimentului nu o să facă niciodată o deplasare până la Dej să vadă ce se întâmplă acolo. Să citească trei prostii pe care le vede pe net, să mă uită să vadă ce zice Vice și așa își formează lumea opinii. Lumea reală e un pic mai complicată de atât. Lumea reală o să vedeți astăzi. No, bun, păi ne terminăm țigările și ne apucăm de treabă. Așa că vă lăsăm și pe voi, în curând o fată apropiat, cam la scurt timp după ce urc clipul ăsta, o să înceapă să curgă și următoarele. Da, editările durează, dar mă rog, să-i văzut.